Ziua bună, dragii moșului! Astăzi o să reflectăm la cuvântul atitudine sau atitudini. Și o să încep cu o poveste personală. Acum mulți ani în urmă am început o firmă de training în România și primul gând a fost să ofer cursuri despre deprins aptitudini. Și am crezut că dacă oamenii învață aptitudinile, își dezvoltă aptitudinile corecte, succesul lor în carieră o să fie îmbunătățit sau crescut. A luat un timp până să-mi dau seama că dacă atitudinile sunt greșite, aptitudinile se duc strâmb. Și atunci a fost provocarea, sau am început să mă gândesc la întrebarea, să caut răspuns la întrebarea, cum schimbăm atitudini? Și atitudine, sau atitudini, e tot un cuvânt pe care îl folosim, dar avem greutăți să-l explicăm. Ce înseamnă atitudine? Dacă îi spuneți subalternului, copilului, dragul tati, mă deranjează atitudinea ta, zice, tată, de ce ai atitudine? Și un mod de a defini atitudinile sunt niște tipare mentale legate de comportamente, obiceiuri, moduri de a vedea lumea, toate sunt generalități. Da? Optimismul e o atitudine. Pesimismul e o atitudine. Atitudinea față de școală. Școala e un loc în care mă duc și deprind atitudini și seriozitatea cu care mă manifest la școală e benefică pentru succesul meu în viitor, sau școala e o chestie de care trebuie să scap, dacă se poate, cu un efort minim. Indiferent care dintre atitudini mi-o asum, comportamentele mele vor reflecta atitudinea asta. Și aici e aspect interesant că atitudinile nu le vedem, ce vedem sunt comportamentele. Faptul că atitudinea mea față de timp spune timpul este cea mai importantă resursă și trebuie să o gestionez cu mare grijă ca să îmi ajungă să-mi ating obiectivele. Comportamentele mele vor reflecta acest lucru. Cum îmi bugetez timpul, cum mă uit la ceas, cum refuz să mă las întrerupt. Da? Disciplina cu care mă țin de felia de timp pe care am bugetat-o pentru activitate. Astea sunt comportamente care reflectă atitudinea. Dacă atitudinea mea față de timp spune timpul curge și eu nu pot să-l controlez, afirmația e la fel de adevărată. Dar atitudinea asta se va vedea în comportamentele mele. Nu mă încadrez în bugetul de timp, întârzi, nu mi-asum primirea sau execuția unei teme într-un timp dat și, în general, că nu mă țin de cuvânt. Deci, astea sunt comportamente care, de fapt, reflectă niște atitudini. Despre atitudini nu știm să vorbim, dar vedem comportamentele. Și în momentul în care vrem să schimbăm o atitudine, trebuie să facem efortul să săpăm sub mormanul ăsta de comportamente, să găsim atitudinea pe care o reflectă. Da? De unde am deprins atitudinile astea? De pe stradă, le-am auzit, le-am subt cu laptele mamei, le-am respirat din aer, nu știu. Dar gândiți-vă, atitudinea
Noi ne facem că lucrăm, ei să facă că ne plătesc. Da? Atitudinea nu-mi pasă. Da? Toate astea sunt atitudini care le-am acumulat și într-un fel sau altul și-au dovedit legitimitatea într-o realitate care nu mai e realitatea noastră de astăzi. Da? Un exemplu pe care l-am folosit de multe ori este următorul. Am folosit termenul de atitudinea unui nepăsător. Da? Există și se reflectă în comportamente, cum face o treabă, cum face un lucru, cum risipește fără să îi pese. Da? Și avem atitudinea de nepăsător. Pe de altă parte, ar trebui să avem și atitudinea de păsător. Acum, faptul că în trecut păsătorul era perceput ca fraier, pentru că ce rost are să-ți pese? În realitatea dinainte de 90, da? Nu era nevoie de atitudinea asta. Astăzi, dacă recunoaștem că atitudinea de păsător te face promovabil, recunoaștem că merită să începem să vorbim despre lucrurile de care îmi pasă și care sunt comportamentele prin care arăt că îmi pasă. O altă fațetă a acestui subiect este că mintea noastră creează aceste atitudini pentru că e bună să manipuleze tipare. O atitudine este un tipar. Da? Însă, în momentul în care folosim aceste generalități, putem cădea foarte ușor în capcană. Putem cădea în capcana că faptul că e un subiect despre care pare de la sine înțeles, e un subiect la care nu mai trebuie să mă gândesc. Și câteodată merită să recunoaștem că merită să ne gândim. Și am un exemplu cu care să vă surprind. Probabil ați auzit expresia că fiecare om are calități și defecte. Dacă întrebi 100 de oameni, probabil 99 să spună e o afirmație adevărată. Și nu e ceva la care mai am ce mult să mă gândesc, că e o afirmație adevărată, avem calități, avem defecte, fiecare avem. Dar de fapt, o să vă arăt că afirmația asta nu are nicio noimă. Și cum putem recunoaște treaba asta? Imaginați-vă că facem următorul exercițiu. Luăm două table, pe una scriem o listă de calități, pe una scriem o listă de defecte. Cât de lungă vreți voi. Și după ce am făcut astea două liste, trecem peste lista de calități și ne gândim la fiecare calitate. Încercăm să ne imaginăm o situație în care calitatea asta de fapt ne încurcă. Și întotdeauna găsim. Da? Punctualitatea e o calitate? Da. Într-o situație în care eu sunt singurul punctual și toți ceilalți întârzie patologic, am un handicap? Da. Deci, putem face exercițiul ăsta cu toate calitățile și să recunoaștem că într-o situație sau alta, calitatea asta de fapt e un handicap, e un defect. După aceea iau lista de defecte și mă gândesc la o situație în care defectul ăsta de fapt e benefic. Mă ajută să gestionez situația. Și atunci, când recunosc că fiecare defect în anumite situații e o calitate, fiecare calitate în anumite situații e un defect, recunosc că are mult mai multă noimă să gândesc în termeni de trăsături și circumstanțe. Da? Sunt punctual, e o trăsătură. În situația asta e o calitate, se manifestă ca și o calitate, în situația asta se manifestă ca și un defect. Avantajul că trecem de la a gândi în termeni de calități și defecte
în termen de trăsături și circumstanțe, ne face pe noi să discernem trăsătura asta, în situația asta, e benefică sau nu. Și în funcție de asta să știu dacă am trăsătura asta, intru în situația asta sau nu. Pentru că trăsătura asta, dacă se poate manifesta în situația asta benefic, am un avantaj. Dacă trăsătura asta în situația asta e un handicap, nu mă bag. Temă de reflexie.